În timp ce unii concurenți dansau, alții stăteau la discuții în bucătăria băieților și erau mai mulți concurenți acolo: Mariana, Lima, Sebastian, Paula, Amalia și Dorian. Când s-au dat imagini din casa băieților, Sebastian se pregătea să plece și a și plecat de acolo din grup, iar Dorian a aruncat cu, cred că era o folie de aluminiu, un sul. Am crezut că se preface că aruncă, dar chiar a aruncat la Sebastian obiectul respectiv și Sebastian l-a aruncat înapoi. Înainte de asta, Amalia i-a făcut semn nu, ca să nu arunce, dar Dorian a prins și nu s-a rănit nimeni. Am primit apoi imagini din livingul fetelor de pe ring, acolo unde au venit cei care se aflau în bucătărie să danseze.